Seria Timpul Caliat, capitolul Încredere, reflexia unui sistem nervos reglat. Episodul 11. Încredere. Orice va veni, voi fi bine. Există un tip de încredere care spune, totul va fi bine. Dar viața nu promite asta. Există pierderi, există schimbări, există dezamăgiri, există lucruri pe care nu le putem controla. Încrederea matură nu este despre rezultat, este despre capacitatea ta de a rămâne întreg. Nu este nu voi fi rănit. Este dacă voi fi rănit, voi ști să mă țin. Nu este nu voi pierde, este dacă pierd, nu mă pierd. Aceasta este diferența. Când sistemul nervos este reglat, nu mai cauți garanție externă. Nu mai ai nevoie ca totul să fie previzibil. Nu mai ai nevoie să știi fiecare detaliu înainte de a face un pas. Pentru că ai învățat ceva esențial. Ai trecut prin lucruri grele și ai supraviețuit. Dar mai mult decât atât, ai crescut. Încrederea integratoare vine din experiență, din momentele în care credeai că nu vei face față și ai făcut, din momentele în care te-ai simțit pierdut și totuși ai găsit o direcție. Încrederea nu este optimism, este memorie integrată, este sistemul tău nervos care știe, am mai trecut prin incertitudine și m-am adaptat. Nu înseamnă că nu vei mai avea frică, înseamnă că frica nu mai conduce, nu înseamnă că nu vei mai avea îndoieli, înseamnă că îndoiala nu te paralizează. Există o liniște care apare când înțelegi că viața nu poate fi controlată complet și totuși tu poți rămâne stabil. Aceasta este încrederea adevărată, nu în promisiuni, nu în circumstanțe, în tine. Orice va veni, voi fi bine. Nu pentru că totul va fi ușor, ci pentru că tu nu mai ești fragil ca înainte. Ai limite, ai claritate, ai experiență, ai reglare, ai capacitatea de a cere ajutor, ai capacitatea de a pleca când e nevoie, ai capacitatea de a rămâne când merită. Încrederea integrată nu este zgomotoasă, nu declară, nu impresionează. Este o stare calmă, constantă, aproape invizibilă. Un fundal interior care spune, pot trăi, pot iubi, pot pierde, pot reconstrui. Și poate că acesta este punctul final al maturității neuroemoționale. Nu mai cauți siguranță absolută, pentru că ai devenit siguranță. Nu mai cauți control total, pentru că ai învățat adaptare. Nu mai cauți garanții, pentru că ai învățat stabilitate. Încrederea nu este despre viitor, este despre identitatea ta prezentă. Și dacă astăzi ești mai reglat, mai conștient, mai coerent decât ieri, atunci deja ai fundament. Orice va veni, nu vei fi fără resurse, nu vei fi fără învățături, nu vei fi fără timp. Și asta este suficient.